Moarte bătrână, cu coasa în mână, ce zice de sori, vârstnici și copii. Malefică doamnă a vieții stăpână, tu nu ți-anunți ziua, nici ceasul când vii. De tine se tem cerșitori și împărații și n-au cum să spună să mergi înapoi. Pe tine te văd în tranșee soldații când pleacă cu arma în mâini la război. Sinistră făptură născută din șarpe, sub pomul oprit din pierdutul Eden. Imperius macabru, numitul al moarte, sub ceptru temut de adamic blestem. Desparți nemilos pe soț de soție, părinți de copii, de frați, de surori, lași doliu și jale în casa pustie, colinți prin spitale și-n prăști fiori. Da, știm că mereu pândești pe oricine cu ochi de catran și rânget hidos. Dar vrem ca să spunem că nu ne pasă de tine, căci noi am murit la calvar cu Hristos. Dar El ne-a inclus în propria moarte, pe aceasta în viață și moarte contăm. Cu El noi vom trece prin valea adâncă, având o credință, un domn și un botez, căci El te-a înfrânt în propria-i moarte și a tale zăvoare și porți le-a distrus. El numele noastre le-a scris într-o carte și vom învia când vine Iisus. Hristos răstignit îi frânse puterea, cu cheile în mâini ieșind din Șeol, ca celor ce cred să le dea învierea și ca mărturie mormântul Domnului e gol. Amin.